Free for the love of music. Babane! Internulo! Ia uite, la mare! Ia uite, hai, dansați, toată lumea pentru Babanu! Pentru Babanu! Nu, dar îl trimit filmarea. Îi trimite să vadă Babanu! Ia pentru Babanu! Babanu, Internulo, Rosario, Bulolulo! Babane! Uite, nepoțicile dorm, sunt somnoroase și ne întreabă din kilometru în kilometru, dar noi unde mergem? Uite-l pe fățălău! Remember only one thing. DJ is free for the love of music. Romanian street! Ia! Constanța! 95 de kilometri! Mama! Pa